Salutare tuturor și bine ați venit la un nou review. Astăzi vom vorbi și vom testa o trotinetă electrică de la Nana Scooters. Este modelul Nana Classic Full Suspension și aici avem o ediție specială și acest lucru se datorează faptului că, spre deosebire de bateria normală, acest model vine cu o baterie cu celule LG, cu adevărat LG, și are o capacitate de numai puțin de 21 de ampere oră și la 52 de volți. Deci bateria, să spunem că este uriașă pentru acest tip de trotinetă, ceea ce o va face foarte interesantă. Aici am să fac și o notă. Este foarte important atunci când vă uitați la capacitatea unei trotinete, capacitatea bateriei, nu vă uitați doar la amperi oră. Aceea, într-adevăr, este capacitatea celulelor, dar bateria are și un voltaj. Dacă vreți să obțineți o comparație a autonomiei sau a capacității electrice a bateriei, trebuie să vă uitați la wați oră. Și atunci veți înmulți voltajul cu capacitatea, astfel încât o trotinetă cu baterie de 36 de volți și, să spunem, 24 de amperi, per total va avea o capacitate mai mică decât această baterie de 52 de volți și 21 de amperi. Deci faceți această socoteală și o să observați că bateria este foarte mare la acest model de trotinetă. Și pentru că tot am început direct cu specificațiile, vom trece la motor. Avem aici un motor de 600 de W, ceea ce o face destul de ok din punct de vedere al accelerației. Viteza maximă este undeva pe la 45 de km la oră. Se poate limita pentru a fi în temei cu legile existente, adică la 25 de km la oră. Frânele sunt foarte bune. Unii dintre voi s-ar putea să recunoască modelul. Este X-Tech Zoom. Sunt frâne, deși au cablu, sunt hidraulice. Ele se numesc semi-hidraulice, deoarece partea hidraulică nu este formată din furtuni și manetă. Partea hidraulică este complet interioară în acest etrier. Practic, brațul etrierului acționează o pompă hidraulică, aici înăuntru este un mini rezervor, iar acționarea plăcuțelor de frână se face egal de pe ambele părți cu pistonașe hidraulice. De asemenea, plăcuțele de frână au arcuri care le vor depărta de disc și acest tip de etrier nu are nevoie de reglajul plăcuței din spate, nu este o plăcuță fixă, este o plăcuță la fel de mobilă ca cea de pe partea care acționează. Deci acționează din amândouă părțile cu două pistonașe hidraulic. Șmecheria este că e mai simplu de instalat pentru că are cablu. Din punct de vedere al siguranței pe timp de noapte sau în condiții de vizibilitate scăzută, avem un stop pe aripa din spate și stopuri laterale pe podeaua trotinetei. De asemenea, în aceste zone avem și semnalizare. Semnalizare care se face în două moduri, luminos, dar totodată și acustic. Iar în partea din față avem un far cu LED și lupă. Sistemul de pliere este unul dintre cele mai bune existente la momentul actual, nu doar datorită ușurinței de a fi utilizat, ci și datorită rezistenței lui în timp. Este un mecanism care în general nu a înregistrat niciun fel de problemă la modul să se plieze trotineta în mers sau să aibă piese care au cedat în timp. Este un sistem cu tradiție și foarte rezistent. Un alt lucru interesant despre Nana Scooters Full Suspension este faptul că are doar 23 de kg, ceea ce o face o trotinetă relativ ușoară
ușor de transportat, dar totodată cu capabilități deosebite în categoria ei de greutate și dimensiune. La nivelul ghidonului vom găsi acest bloc de lumini semnalizare claxon, totul frumos grupat într-un singur loc. Avem butonul de lumini, semnalizarea acustică și claxonul. Manșoanele sunt foarte bune, de asemenea, pentru că au aceste coliere metalice care vor face ca manșonul să nu se răsucească pe ghidon, pentru că prinderea asta care e foarte bună. Manetele de frână sunt zoom, sunt de dimensiune normală, sunt manete mari, ceea ce permite frânarea foarte ușoară, chiar dacă acționarea frânelor semihidraulice se face cu cablu, acționarea lor este progresivă și plăcută. De asemenea, ai foarte multă putere și poți să oprești instant în cazul unei urgențe. În cealaltă parte avem display-ul normal, trigger, 3 nivele de viteză și restul setărilor obișnuite, ne arată și voltaj și ce mai trebuie. Pentru mai mult confort, de asemenea, și ghidonul este reglabil pe înălțime. Ok, și acum să trecem la un test să vedem cum funcționează. O să-mi iau rucsacul care cântărește aproximativ 10 kg. Eu am trecut de 90 de kg, așa ca să vă faceți idee despre cum va accelera trotineta cu aproximativ 100 de kg și cum se va descurca suspensia asta cu 100 de kg. Deocamdată a pornit cu mine, ceea ce nu e rău deloc. Și din start pot spune că îmi place foarte mult suspensia, pentru că, deși sunt greu, nu este o suspensie din aia ca un arc care doar sare și se leagănă sau care doar se comprimă și rămâne comprimată atâta timp cât stai pe podeaua trotinetei, ci este o suspensie, zicem așa, o suspensie care seamănă cu suspensia unei mașini sport, în sensul în care are ceva duritate, este făcută să absoarbă impactul și atât, și să revină la poziția inițială. Nu să rămână suspensia încărcată cu greutatea mea și doar să, efectiv, să atârn greu pe trotinetă, ceea ce îmi place foarte mult. Acum vom face un test de viteză la deal. Nu e chiar un deal, dar este un pic de pantă. Deja avem 30, 35, 39, 44 și am frânat. Frânele își fac treaba foarte bine. Acum vom repeta și invers. Iar la această ușoară vale am prins 47 de km la oră. Deci specificația aia cu 45 de km la oră, viteză maximă, se respectă atât la deal cât și la vale. Să vedem și frâna față, cum prinde, cum va funcționa. Frâna față este la fel de bine modulată ca și cea din spate. Etrierii sunt identici, față-spate, semihidraulici amândoi. De asemenea, manevrabilitatea este foarte bună, este foarte controlabilă și cumva foarte bine echilibrată. Nu are instabilitate, nu trage într-o parte sau nu are centrul greutății cumva ori prea în față, ori prea în spate, ori atârnă ceva greu într-o parte sau nu știu. Sunt unele trotinete care au senzația la început când te urci prima dată pe ele că trebuie să stai tu un pic aplecat în stânga sau un pic aplecat în dreapta, indiferent cum ții picioarele pe podea, ca să simți că stai efectiv drept pe ea. Lucru care aici nu se întâmplă,
Trotineta e foarte bine echilibrată. Accelerația așa funcționează foarte bine la plecarea de pe loc. Nu are delay, acționează destul de repede. Sunt unități din astea de controlere, din astea de accelerație și trigăre care au un delay enervant, adică poți să ajungi până la maxim să-i dai drumul și nu faci nimic. Trotineta asta se trezește imediat la viață și te ajută să prinzi viteză imediat. De asemenea are și cruise control care se activează destul de repede. Este suficient să ții câteva secunde accelerația constant. Un alt lucru interesant este cât de bine se ține bateria asta și când mă refer la cât de bine se ține este că nu suferă de o cădere mare de voltaj atunci când accelerezi, mai ales când accelerezi puternic, ceea ce face descărcarea ei să fie lineară și să își păstreze capacitatea de a furniza suficient curent motorului, astfel încât să ai tot timpul o accelerație bună. Sunt trotinete a care bateria se descarcă relativ repede sau suferă de o cădere de voltaj atunci când accelerația este foarte puternică, lucru ce duce la pierderea parțială a unei cantități de putere și nu vei mai avea exact același zvâc când ai nevoie să accelerezi. Lucru ce aici nu se întâmplă absolut deloc. Iar viteza aia maximă de 45 de km la oră o poți prinde imediat. Și aici o secțiune de drum mai rău. Din nou, suspensia este foarte ok. Acea fermitate a suspensiei ajută foarte mult la stabilitate. Podeaua nefiind tot timpul lăsată, atârnând cu greutate, trotineta își păstrează mult mai bine traiectoria. Exact ca la o suspensie sport de mașină, unde ai un control mult mai bun, special atunci când ai nevoie de mișcări mai bruște, cum ar fi viraje, sau ai nevoie de control mai bun. Nu e o gelatină pe roți. Și din nou, viteza te fură imediat cu trotineta asta și ajungi să gonești fără să-ți dai seama. Dar sincer, lucrul ăsta îmi place cel mai mult până acum. După cum ziceam, este o trotinetă foarte, foarte stabilă, foarte controlabilă. Să vedem cum se simte și pe un drum accidentat, să-i spunem, nu neapărat accidentat, dar un drum mai rău, pentru că avem full suspension. Și suspensia
lucrează foarte bine. Din nou, îmi place faptul că nu rămâne suspensia comprimată, ci revine la poziție, absorbe șocul. După cum observați, nu este o trotinetă să facă tot felul de zgomote, să scârție, să troncăne, să zdroncăne. Sunt multe trotinete care au o grămadă de jocuri de la început. Trotineta asta nu face sunete ciudate, cel puțin suspensia nu face absolut niciun sunet. Dacă vrei, poți să mergi și prin Bălării cu această trotinetă. Nu are absolut nicio problemă în a face acest lucru. Iar aici ajută foarte mult și anvelopele pe care le are, despre care nu am discutat încă. Sunt anvelope pneumatice, fapt care ajută, bineînțeles, la confort în primul rând, dar sunt și niște anvelope foarte bune și am să vă arăt de ce. Să pun trotineta așa. Cauciucurile sunt de 10 inch diametru și 2,5 lățime și au banda asta ieșită în exterior, banda de rulare, lucru ceea ce permite să te înclini foarte mult cu trotineta pe o parte atunci când iei viraje cu viteză mai mare și vei avea în continuare aderență. Deci lățimea asta extinsă a cauciucului face să fie foarte controlabilă și fiind pneumatici ajută foarte mult la confort. Uitați ce frumos se învârte, fără să atingă frâna, fără să atingă etrierul și numai cu mâna îl poți acționa super ușor. Iar motorul de 600 de W chiar face treabă foarte bună. Aici avem un deal un pic mai abrupt. Și trotineta accelerează fără nicio problemă. Chiar dacă am plecat exact de la baza dealului, are suficientă putere cât să aibă o accelerație susținută și viteza să crească constant. Mai este un lucru care îmi place deosebit de mult și acela este combinația dintre cât de bine este echilibrată trotineta și suspensie. Îți dă o senzație de siguranță și de control foarte bună, astfel încât efectiv nu-ți dai seama când ajungi la 40 de km la oră. Pare că e o trotinetă care merge mult mai încet, dar viteza e suficient de mare. Și cam acesta a fost testul, ați văzut cum merge, accelerează foarte bine, prinde viteza maximă declarată, chiar o și depășește în anumite condiții. Și acum ar fi timpul să spunem niște lucruri sau o concluzie, niște lucruri bune, niște lucruri rele. Știți că nu există niciodată un produs perfect.
Deci trebuie să-i găsim și ceva negativ, obligatoriu. Ok, începem cu cele bune. Suspensia genială, deci genială, cea mai bună suspensie cu arcuri care am văzut-o pe o trotinetă până acum, fără să exagerez. Nu sunt arcuri obișnuite, nu e o suspensie din aia care se lasă, este o suspensie care funcționează ca o suspensie, deci aici nota 10. Frânele foarte bune, față-spate, discuri mari de 140, semihidraulice, știm deja, excelente, acționează foarte bine, foarte ușor, se pot modula, din punctul ăsta de vedere grozav. Motorul foarte bun, destul de silențios, trage foarte bine, urcă pante fără probleme și te ajută chiar și atunci când ai o greutate destul de mare. Cauciucurile foarte bune, aderență foarte bună, banda aceea lată despre care am vorbit te ajută și atunci când iei viraje destul de strânse, cu viteză mare, ai în continuare stabilitate foarte bună. Un alt lucru care îmi place sunt aripile. Aripile sunt dintr-un plastic gros, solid și îmbracă foarte bine roata aproape până la jumătate ei de aici, deci nu te va strobi nici atunci când este un pe jos și nici nu zdrângăne, nici nu e un plastic gros, tare. Și același lucru se întâmplă și cu aripa din față, care este suficient de lungă în partea de jos ca să nu stropească și trotineta, să te stropească și pe tine. Și din nou un plastic rezistent, alumea gros. Și acum și partea negativă, singura pe care sincer am găsit-o este ghidonul, tipul de ghidon, mai ales sistemul de pliere, sau mai bine spus doar sistemul de pliere. Este un ghidon care se poate plia pentru a economisi spațiu și a putea transporta trotineta mai ușor, dar sistemul ăsta, prin concepția lui, el va avea o foarte mic joc al manetei sau al capătului, partea care se pliază. Nu prea se vede pe cameră, doar se simte. Este un joc care nu așa va rămâne el. Nu este un joc deranjant, nu te deranjează nici la mers, nici măcar când mergi prin grob sau ceva. Trebuie să fii foarte atent să simți că este un pic de joc, dar prin natura mecanismului rămâne acest pic de joc. Probabil se pot face ceva artificii, se poate băga ceva pe aici, nu știu, nu mă bag, nu mă pricep la treaba asta pentru că nu am folosit niciodată tipul ăsta de ghidon. Știu doar că așa face el și e normal. În altă ordine de idei, trotineta Nana Scooters Classic Full Suspension, varianta cu baterie LG, la prețul pe care îl are este un best buy, pentru că nu veți găsi și suspensie și frâne semihidraulice și baterie mare și motor puternic și viteză de 45 de km la oră la prețul ăsta la nicio marcă sau la niciun alt model. Ca idee, astăzi am chinuit trotineta aproape 20 de km cu urcuși, cu coborâși, cu frâne, cu tot felul de alte lucruri. Încă mai am 3 liniuțe de baterie din 5, ceea ce este grozav, iar dacă ne uităm la voltaj, încă are 52,9, deci 53, ceea ce înseamnă peste jumătate de baterie rămasă. Deci dacă aș merge în continuare frână, accelerație, aș urca, aș accelera, iar aș frâna, aș coborî, aș merge până iarbă, aș merge peste bolovan, cum ați văzut în review, trotineta asta mai merge încă atâta. Deci autonomia real, utilizabilă, probabil că ajunge pe undeva pe la 60 de km în condiții normale de utilizare, poate chiar un pic mai mult dacă păstrăm viteza legală de 25 de km la oră. Și cu acestea fiind spuse, vă salut și vă aștept la următorul review. Până atunci, pa, pa!